Legenda lacrimilor de crocodil Un crocodil ședea odată pe malul unei ape și plângea, plângea cu lacrimi de crocodil. Vai, vai, cât de rău îmi pare! Vai, vai, sunt nemângâiat! Ce ai pățit, crocodilule? întrebă o căprioară. De ce plângi? Crocodilul își clătina capul și striga cu durere. Cum să nu plâng? Cum să nu plâng dacă am înghițit adineauri un explorator cu pușcă și raniță cu tot? Căprioara, care nu l-avea la inimă pe crocodil, râse bucuroasă. Aha! Te râc, e pușca pe gâtlej, așa-i? Da de unde? gemu crocodilul. Nu pricepi nimic. Ce pușcă? Mă doare inima. Inima mă doare când mă gândesc la bietul explorator pe care l-am înghițit un om atât de îndrăzneț, un bărbat voinic, care cunoștea toate pădurile sălbatice, toate cotloanele pământului. Ce nenorocire! Ce nenorocire! Cum am putut eu să-l Cu pușcă și raniță cu tot. Sunt un ticălos, un nelegiuit. N-am să-mi iert fapta asta cât o -i trăi. Și plângea, plângea crocodilul, plângea cu lacrimi de crocodil. Căprioara, care se ținuse departe, se apropie de crocodil dacă i văzut durerea și încercă să-l mângâie. Dragă crocodilule, spuse ea, dacă ai ști cât sunt de fericită că te aud vorbind așa, văd că-ți pare rău. Rău, rău, strigă crocodilul, dar vin-o mai aproape că nu te aud prea bine. Căprioara se apropie. Bietul explorator, grăia, l-a înghițit deși nu ți-a făcut nimic. Dar de azi înainte, n-ai să mai înghiți explorator, nu-i așa? Nu, nu, strigă crocodilul. Cum o să mai fac una ca asta? Mai degrabă am să încep să pas chiar ca tine. Dragul meu, șoptindu-i oșată căprioara. Da, da, am să pas bă, spuse din nou crocodilul. Numai că... Ce e? Mai că nu știu care iarbă e sănătoasă și care este o trăvitoare. Ar fi păcat să mor otrăvit în floarea vârstei, nu crezi? Căprioara râse și liniști pe dată. Asta să-ți fie grija! O să mergem la păscut împreună și o să-ți arăt eu ierburile dulci, acrișoare sau amare. Nu, nu, nu vreau amare, strigă crocodilul. Arată-mi ierburile dulci, cele mai dulci cu putință. Uite, iarba asta de lângă mine e dulce? Aș vrea să pasc îndată. Ard de dorința de a paște mai degrabă. Căprioara se apropie de crocodil, se aplecă să vadă iarba cu pricina și în clipa aceea crocodilul căscă o gură cât o șură și o înghiți cu cornițe cu tot. Naivo, mărâi el apoi. Auzi, iarbă dulce. Păi tu ai carnea mai dulce decât orice iarbă aproape tot atât de dulce ca exploratorului de adineauri. Ha, ha, ha! Dar bine am mai mâncat azi. Un papagal, care văzuse din vârful unui copac tot ce se întâmplase, clătină din cap și strigă. Să afle toată pădurea ce pățește căprioara care crede în lacrimile unui crocodil. Și a aflat toată pădurea și de atunci i s-a cam înfundat crocodilului, care a venit plângând la prietenul meu care scrie toate poveștile pentru copii și tot plângând i-a povestit cele întâmplate. Numai că prietenul meu l-a dat pe ușa afară și pe cuvântul meu bine a făcut.